Misiune contra cronometru într-un poligon militar din Lituania. 4 soldați americani sunt căutați de peste 24 de ore într-o mlaștină unde s-au scufundat cu un blindat în timpul unui exercițiu. Cum a avut loc incidentul rămâne un mister. Mark Rutte, șeful NATO, a spus deja că cei 4 militari sunt morți. Alerta s-a dat în momentul în care cei 4 soldați americani nu au mai răspuns colegilor în cadrul exercițiului militar. Vehiculul blindat a căzut într-o mlaștină. După ce au identificat locul, echipele de căutare au început să sape. 4 American soldiers who were killed in an incident in Lithuania. This is really terrible news, and our thoughts are with the families. We will not rest until our troops are found. You can see that it is technically a very difficult recovery situation. I want to thank the Lithuanian government, the authorities, and all that are out here helping in the recovery. Salvatorii spun că blindatul a ajuns la 5 metri sub apă. Misiunea a fost îngreunată de teren. Tai yra labai sudėtinga vietovė. Tai yra pelkė, kuri yra susijusi su ežeru. Tai tie visi darbai, kurie yra daromi tam, kad stabilizuoti gruntą, kad nusiurbti vandenį, kad paruošti gelbėjimo darbus. Mes jų karius laikom kaip savo kariais. Ir mums patiem, man kaip kariuomenės vadus, tiek ir ministrei. Trupele americane participau la un exercițiu în poligonul Pabrede, aflat lângă granița cu Belarus, unde trupele americane se rotesc încă din 2019. Grav accident în